și de zis, pământe și pământe, de toți pământe Dumnezeu, făcând împlinire de robare, aleluia, aleluia. Sfinții odihnește Hristoase, sufletul adormitului robului tău. Unde nu este durere nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Dumnezeu și Maica Luminii, care tu cântări și sfindu-o să o mări. Te vor lăuda pe tine, Doamne, pe Dumnezeu ar vedea că este cu putință oamenilor pe care nu putea s-a căuta voștile încerești. Iar prin tine prea curată s-a arătat oamenilor cuvântul întrupat, pe care le mărindu-l cu oștile încerești pe tine de fericit. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și purea și în vecii vecilor, amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, să Tu-ne iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă-ne putințele noastre, pentru Sfântul Domnul. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Că a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și purea și în vecii vecilor. Odihnește, Doamne, sufletul adormitului robului Tău, păzindu-l pe dânsul într-o viața cea fericită, care este la Tine, iubitorule de oameni. Odihna Ta, Doamne, unde toți vreții Tăi se odihnesc, odihnește, Doamne, și sufletul adormitului robului Tău, că însuți ești iubitor de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Lui e Dumnezeu, care Te-ai pogorât la Iași, și-a dezlegat durerile celor ferecați, Însuși și sufletul adormitului robului Tău odihnește. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, una cu una dată și cea minunată Fecioară, pe acea roagă, să odihnească și sufletul adormitului robului Tău. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după marirea Ta, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Miluiește, Doamne, miluiește.
Sfânta Dumnezeu, iar s-a strădit și locul în datul de legațelor de odinte, de a fugit toată durerea de stare și spinarea, și oricine s-a sărutit cu cuvântul, cu lucru sau cu gândul ca un bun și viitor de oameni iartei Dumnezeu să fie lângă. Dăruiește omul care să fie lângă, să nu mai tu singur ești fără de păcat, dreptatea ta e la dreptat și cuvântul tău adevărul. Domnului să ne rugăm! Învierea și viața și odihna adormiților robului tău, Iustina, Arhimandritul, Părintele nostru, Hristoase Dumnezeu nostru, și ție slavă înălțăm, împreună și celui fără de început al tău, Părinte, și a Sfântului și Bunului și de viață Părintelui tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Să Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor, amin! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Părinte, binecuvintează! Cel ce-a înviat din morți, Hristos adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile prea curate, Maicii sale, cu ale Sfinților, slăviților și întru tot lăudaților apostoli, cu ale preacuvioșilor și de Dumnezeu, purtători părinți ai noștri, cu ale Sfântului și Dreptului Lazar, celui a patra zi înviat din morți, și pentru ale tuturor Sfinților, sufletul adormitului robului tău, Iustin Arhimandritul, Părintele nostru și ale tuturor celor pomeniți, în corturile drepților să le așeze. Amin! Lui Abraham să le odihnească, drepții să le odihnească, iar pe noi să le odihnească ca un bun și de oameni. Amin! Pentru fecii ta vorbire și cu odihne de Doamne, sufletului adormitului tău, Iustin Arhimandritul, cu tot neamănui cel adormit, și care-i veșnică, Oh!